Doamnelor și domnilor, privim astăzi spre Ucraina cu inima strânsă, dar și cu o profundă admirație. De prea mulți ani cerul acestei țări este brăzdat de teroare. Rachetele balistice rusești lovesc necruțător, transformând blocuri de locuințe, școli și spitale în ruine. Fiecare sirenă care sună în Ucraina poartă cu ea spectrul morții și al distrugerii absurde. Este o durere colectivă care ne obligă să nu ne întoarcem privirea. Tocmai de aceea, succesul recent al forțelor ucrainene nu este doar o victorie militară, ci o rază de speranță. Lovitura devastatoare aplicată aviației strategice rusești direct pe aerodromurile sale reprezintă un punct de cotitură. Ucraina a demonstrat că nu este doar o victimă care încasează lovituri, ci și o forță capabilă să lovească direct la rădăcina terorii, acolo unde sunt adăpostite bombardierele care le ucid copiii. În spatele acestei realizări magistrale se află o poveste desprinsă parcă din romanele de spionaj, dar devenită realitate palpabilă. Un an în urmă, Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, sub conducerea determinată a lui Vasil Maliuc, a pus în mișcare o strategie de o ingeniozitate rară, operațiunea Spiderweb. Imaginați-vă îndrăzneala din spatele acestui plan. Dronele FPV au fost introduse ilegal, bucată cu bucată, chiar pe teritoriul Federației Ruse. Ele au fost ascunse în interiorul unor case modulare, aparent inofensive, iar structurile civile care treceau neobservate ascundeau în pântecele lor tehnologia eliberării. De la distanță, prin comenzi sigure, acoperișurile acestor case s-au deschis, eliberând roiurile de drone către țintele lor. O operațiune executată fără zgomot sub nasul serviciilor de securitate rusești. Rezultatele acestei acțiuni sunt de-a dreptul istorice. Bazele aeriene de la Olenia, Ivanovo, Jailevo și Belaia au fost zguduite din temelii. Bilanțul este catastrofal pentru ruși, pentru agresorul rus. 41 de aeronave strategice rusești au fost avariate sau distruse complet. Acele bombardiere grele care ieri lansau rachete balistice asupra civililor ucraineni, astăzi sunt doar mormane de fier vechi. Prin operațiunea Spiderweb, Ucraina a rescris regulile războiului asimetric. Mesajul transmis lumii întregi este clar. Nicio bază rusească nu mai este în siguranță, iar geniul, curajul și tehnologia pot îngenunchea un gigant militar agresor. Această reușită nu aduce doar un avantaj pe front, ci oferă o certitudine lumii libere. Ucraina luptă, Ucraina inovează și, în final, Ucraina va învinge. Slava Ucrainii! Яка змінила правила гри. Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі. Це наше безумовне право на захист свого населення та наших міст. СБУ б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особливо Службі безпеки України. Ви довели блискучою операцією «Павутина». Війна завдає відчутних збитків та втрат, зокрема й агресору. І саме це і є відновлення справедливості. Dякую вам. Ще раз. Слава Україні! Războiul modern nu se mai câștigă doar cu masa brută de soldați, ci cu precizie, inteligență și tehnologie de vârf. O demonstrație de forță absolut remarcabilă a avut loc recent pe axa Zaporojie, unde unitățile de elită Code 9.2 ale Ucrainei au executat o serie de lovituri chirurgicale care redefinesc realitatea de pe front. În cadrul a 70 de misiuni aeriene de o complexitate tehnică extremă, operatorii ucraineni au împins limitele războiului cu drone la un nou nivel. Folosind platformele avansate Dovbush T-20 și dronele Darts, aceștia au reușit să pătrundă adânc în spatele liniilor inamice, atingând distanțe uluitoare de până la 150 de kilometri. Nu vorbim doar despre hărțuirea trupelor rusești în tranșee, ci despre orbirea și dezarmarea strategică a armatei rusești.
Bilanțul acestor misiuni este de-a dreptul devastator pentru forțele de ocupație rusești. Scutul aerian rusesc de pe această axă a fost spulberat. Sistemele de apărare aeriană de ultimă generație, precum celebrele Buk și Tor, au fost transformate în mormane de fier. Alături de ele, o piesă rară și masivă de artilerie grea, sistemul Pion 2S7, a fost neutralizat definitiv, iar radarul Terek, ochii armatei rusești în regiune, a fost complet scos din funcțiune. La acestea se mai adaugă zeci de alte ținte logistice și tactice distruse prin acțiunea acestei unități Code 9.2 special ucrainene. Ucraina demonstrează că nicio piesă de echipament rusesc, oricât de bine protejată sau ascunsă în spatele frontului, nu mai este în siguranță. Această reușită curajoasă ne arată că determinarea combinată cu inovația tehnologică poate străpunge cele mai dese apărări. Este dovada clară că Ucraina deține în acest moment controlul asupra cerului și deșteptăciunea de a-și elibera pas cu pas pământul. Forțele speciale ucrainene au atacat o joncțiune cheie a celor mai mari conducte de petrol din Rusia, care leagă Siberia de Europa. Dronele ucrainene au atacat duminică noaptea o stație de control a producției de mare putere a unei conducte petroliere importante din regiunea Kirov, precum și un depozit de petrol din regiunea Rostov, Rusia. Ne este prezentată situația la care este la o distanță destul de mare, la aproape 1200 de kilometri de granița cu Ucraina, unde stația de operare a liniei Lazarevo din regiunea Kirov este un nod cheie al conductei de petrol Surgut-Polotsk. Această arteră transportă petrol din Siberia și nordul Rusiei către porturile baltice Primorsk, Ust-Luga și în Belarus. Stația se conectează și la sistemul principal de conductă Drujba, permițând inamicului să pompeze rapid petrol în cele mai mari două conducte petroliere din partea europeană a Federației Ruse. Rusia riscă o criză de combustibil după o lună record de atacuri ucrainene asupra infrastructurii de rafinare, relatează Bloomberg. În luna mai, Ucraina a lansat cel puțin 16 atacuri asupra rafinăriilor rusești, concentrându-se pe 8 dintre cele mai mari 10 rafinării ale țării, în timp ce producția de rafinare a Rusiei a scăzut la cel mai mic nivel din ultimii 16 ani. Imaginile din satelit arată consecințele atacului asupra stației de pompare a petrolului din Balahonivka, regiunea Nișni Novgorod a Rusiei. Imaginile arată daune semnificative la două clădiri de la stația de pompare rusească. Ziua 1559 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut în Ucraina 1410 militari, 4 tancuri, 2 vehicule blindate de luptă, 50 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 5 mijloace robotice terestre și Ucraina a reușit să doboare 1852 de drone rusești. Forțele franceze au confiscat petrolierul Tagor, supus sancțiunilor în Atlantic, în timp ce acesta pleca din Rusia, a declarat președintele Franței Emmanuel Macron. El a precizat că operațiunea a fost desfășurată în apele deschise cu mai mulți parteneri, inclusiv Marea Britanie, și în strictă conformitate cu dreptul
internațional maritim. Macron a afirmat că navele care eludează sancțiunile ajută la finanțarea războiului Rusiei împotriva Ucrainei. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!